Salut și bine v-am regăsit la încă un episod de Brawl Stars. După cum vedeți, s-a terminat sezonul și uitați că de multe Star Points am făcut rost. O tonă. Oricum, collect. Am 8000 și da. Nu v-am arătat, am făcut rost de skin-ul ăsta. Și vedeți că am strâns și mai multe boxuri, pentru că în curând ar trebui să apară și update-ul celălalt din aprilie, adică peste vreo, facem o săptămână, două. Deci, da. Vreau mult un gadget să cumpăr, dar pe n-am suficienți bani. Oricum. Mă gândesc să iau Big Box sau Mega Box, chiar nu știu. Eu chiar nu știu. Păi, cred că pe data o să fac un match. Haide de showdown cu skin-ul ăsta. Pe Shelly. Bun, deci ați văzut că am strâns o tonă de Star Points și am strâns atât de multe pentru că v-am spus că când o să apară update-ul din aprilie, cum am strâns toate boxurile alea și încă o să mai strâng, ar trebui să am suficiente boxuri, sau cel puțin așa sper eu, să fac rost de 150 de gemuri. Pentru că acum am undeva la vreo 120. Și probabil că o să fac eu rost de suficiente gemuri când se lansează update-ul, pentru că vreau să fac rost de skin-ul de Horus Bo, care e super șmecher. Și aș vrea să strâng 10.000 de Star Points, probabil că pentru skin-ul pentru Jessie. Nu o să mai strâng acum 10.000 pentru skin-ul de Bo. Acela robot de Mecha Bo. Deci acum cred probabil că o să strâng pentru skin-ul acela de Jessie, de cavaler negru. Sau pentru skin-ul de... Serios. Sau pentru skin-ul de... pentru skin-ul de... Penny. Deci, da. Următorul match. Bun, am revenit. O să mă opresc din vorbit ca să mă pot concentra. Din vorbit chestii ce să fac eu cu gemele și cu Star Points. Când apare update-ul nou. Deci, hai să vedem la Ghinos. Ia și-l aici toate Power Cube-urile, dar am văzut că multe lume are skin-ul ăsta. Nu a fost chiar foarte greu să faci rost de el, dar... Na, imaginez că unii oameni nu prea au reușit. Eu am avut noroc că la un moment dat mai eram la 3, am pierdut de 3 ori și de acum mai pierdeam o dată, pierdeam de tot. Și am dat eu de o echipă, că am dat la Looking for a Team, chestia aia care e din îți caută o echipă, și am dat eu de o echipă destul de bună și am câștigat skin-ul ăla cu echipa aia. Aoleu, nu. Pleacă de aici. Bun, gata. Am rezolvat-o și pe rusă. Dacă cumva nu vorbesc așa de mult și să mă concentrez aici. Opa. Aoleu, lagul ăsta.
Pleacă, bă, de aici. Pleacă, bă, băiatule. Pleacă, bă. Aoleu. Rip. De apă am avut și lag, dar oricum e ok. Spăl locul 2. Bun. Ne revedem în următorul meci. Bun, am revenit cu următorul meci. Sunt cu Rosa la Gem Grab. Pe harta asta, care e una destul de bună pentru ea, dacă folosi star power-ul ăsta, care îți dă viață când ești în tufiș. Și are așa lag. Pleacă de aici, Carl. De ce trebuie să am eu lag? Pleacă de aici, lagule. Și voi aveți grijă să nu muriți. Pleacă, bă, de aici. Bun, n-a murit. Era să mor. Trebuie să avem grijă la ginul ăla. Că s-ar putea să omoare pe Shelly. Nu! Eu asta urăsc la unii playeri. Că e habar, nu au cum să se joace, să bagă. Și ei știu că o să moară, dar pe ei trebuie să bagă. Eu asta nu înțeleg cum a făcut Shelly. Ea vede că sunt 3 player pe ea. Și e tot să bagă și mai are și gemurile. Ăla e cel mai prost moment să te bagi. Când sunt 3 oameni. Poți să și Frank cu ăla care, cu Star Power, care îi dă mai multă viață, să ai 10.000 viață, că tot nu contează. Dacă dă 3 player pe tine, nu merită. Bun, am revenit. Tot aici. Pentru că doare de ce nu. Ai de ce lag? Aveți grijă. Că vin eu și ei nu se știe. Aici ne stau. Hai să vă mai văd eu cum mai intrați. Cum mai intrați voi? Te nu vă ajută. Prea tare. Lag, nu, hammer, ce lag. Pleacă, bă. Aoleu, aproape că am murit. Nu! Aveți grijă de gemuri. Aoleu, lagul. Mă enervează. Nu muri. Numai cât să nu muriți. Am zis să nu muriți, nu să muriți. Aoleu, ce e aici? Mamă, trăgem 3 oameni, avem tureta. Îmi luam... Aoleu, ce-a fost acolo? Noroc că era tureta lui Pam, că altfel cred că muream. Oricum. Până la urmă am câștigat. Deci, următorul meci. Bun, mă joc tot cu Rosa la Brawl, pentru că asta e o hartă destul de bună pentru ea, cu toate bușurile pe aici. Plecați, bă, el primo, bă, nită la pe băjet. Ai grijă și el care e ultimată. Și te bate. Lasă-mă, mă, în pace. Eu sper că noi ne luăm gol. Sau? Ha, băi, de cap, Dynamite dă ult. Așa, bun. Am și lag, bă, și mă enervează. Nu! Ui, de capul meu, era. Ce se întâmple? Aveți grijă, bă! Nu! Serios! Mă enervează că am și lag.
Bun. Ha. Nu lag. Eu nici măcar n-am văzut că mi-a dat ultimata din cauza lagului. Nu. Nu. Aoleu, ce e aici? Mamă, toată lumea sare pe mine. Aveți grijă. Cred că aici o să pierdem. Pentru că ăștia numai când ne țin la noi în bază și nu putem să plecăm deloc. Ăștia tot vin și nu putem deloc să plecăm. Da, perfect. Oricum, cred că pierdem, că doar nu mai putem să mai ieșim din bază. Ne vedem cu următorul meci. Gata, m-am băgat cu Ems. Ce bă, Ems fără skin. Tu n-ai skin pe Ems, imposibil. Eu Ems fără skin. Bine, s-ar putea să nu-i placă, că nici mie nu-mi place chiar foarte tare, dar l-am luat. Că nu-i chiar foarte urât, dar nu-mi place extrem de tare. Ai de 500 de star points, deci e ok. Hai încă Jackie. No, asta nu-i bine. Nu-i bine deloc. Yep, the hell out of there. Gat. Na. Tá bine, bă. Bun, haide să vedem. Că aici cred că câștigăm oricum. Nu te ajută cu serios, Piper. Aoleu, nu faceți chestia asta niciodată. Nu vă distrugeți pereții de la ăla, pentru că perețea practică ea vă protejează să vă dea cineva cu ultimata pe acolo și vă ajută și pe voi și așa în continuare. Deci nu-i bine să faceți chestia aia. Hai el primul, ha. Nu așa să faci, bă, tu nu știi cum să pentezi pe cineva. Pentează-i, bă, du-te mai aproape și după aia când ești fix în față, după aia dai la dreapta sau la stânga, dacă cu faci nimeni. Ce? Mamă, mi s-a blocat acolo jocul direct. Hai. Așa, gata, bun. Oricum, am câștigat. Oricum, episodul ăsta nu prea am făcut cine știe ce meciuri, adică nu prea m-am jucat la meciuri. Dar, da. Deci cam atât a fost cu episodul. O să mai strâng și eu din boxurile astea o tonă. Și după aia când o să apară update-ul celălalt o să le deschid, dar oricum o să mai fac episoade până atunci, deci nu o să stau acum vreo 2-3 săptămâni fără să fac nicio video până vin să lasă update-ul, mai fac din când în când, deci da. Ne revedem în următorul episod.